La 21 noiembrie, anul curent, românii din Transcarpatia s-au adunat la vechea biserică din Slatina pentru a sărbători hramul Lăcașului Sfânt, ce poartă numele celor doi arhanghel cinstiți cu multe pietate, mai ales în Maramureș, Sfinții Mihail și Gavriil. Grija pe care Episcopia Hustului și Vinogradovului o poartă pentru românii din dreapta Tisei a fost înalt apreciată de presfinția sa, episcopul de Maramureș și Sătmarului, Iustin. Am revenit în parohia Slatina, în mijlocul credincioșilor ortodoxi români, care fac parte din Arhiepiscopia Hustului și Vinogradovului și care își sărbătoresc hramul bisericii. Este sărbătoarea Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril pe calendarul neîndreptat. Este o comunitate vie care numără peste 6.000 de credincioși. Slatina este o localitate istorică, iar atmosfera pe care am întâlnit-o aici de fiecare dată, sub arhipăstorirea înalt preasfințitului Părinte Marc și sub slujirea vrednică a Părintelui Dorin Bilețchi, care astăzi are bucuria să-i fie hirotonit fiul care a făcut teologia la noi în România, la Alba Iulia, să fie hirotonit într-un preot, sub păstorirea Părintelui Dorin, credincioșii de aici s-au păstrat valorile sfinte și au păstrat tradiția, limba, portul, colindul. Înalt preasfințitul metropolit Marc denotă un respect deosebit pentru românii transcarpatieni. El a făcut o declarație publică în care a afirmat: Это прекрасный воскресный день, коли мы празднуем престольный праздник этого святого храма, день памяти святого архистратига Божия Михаила. Як сказав владика Іустин, це древня земля, Слатина, Солотвина, отсюда був путь солью до Рима, и поэтому наш край особенный, исторический, и край, где живет много национальностей, которые живут мирно между собой, и за много років проживання разом навчилися приймати всіх і бути миром з усіми. І якщо будемо руководитися цим правилом, а головне правило наше християнське – то любити Бога і ближнього, як каже сам себе, то Бог буде з нами і завжди Його милость буде перебувати над нами, чого і всім вам бажаю. Sfânta liturghie a fost săvârșită de înalt preasfințitul Marc, arhiepiscop al Hustului și Vinogradovului, împreună cu preasfințitul Iustin, episcopul Maramureșului și Satmarului, fiind înconjurați de un impresionant sobor de preoți și diaconi, atât din dreapta cât și din stânga Tisei. Sfânta liturghie a fost oficiată în cele două limbi, română și ucraineană. Evenimentul a avut o încărcătură emoțională deosebită. Consulul României la Slatina, domnul Grațian Florin Pârvu, prezent la acest eveniment, a afirmat: O slujbă deosebită realizată de cei doi ierarhi împreună cu părinții slujitori. Ne-am alăturat și noi acestei zi minunate și acestei comunități foarte frumoase din Ucraina și ne bucurăm foarte mult că am putut participa la această slujbă înălțătoare. În plus, față de această zi minunată, iată, am participat și la hirotonisirea părintelui Ciprian Bilețchi alături de tatăl său și alături de credincioși. Un moment deosebit, pentru mine a fost un moment unic și de aceea le doresc multă sănătate și multă bucurie și dăruire în această misiune pe care o are Părintele Ciprian Bilețchi.
Mă bucur foarte mult că sunt și eu aici și îmi dau seama cât de importantă este în Ucraina, dar și în zona de nord a României, credința într-un Dumnezeu. În timpul Sfintei Liturghii a fost hirotonit într-o preoție diaconul Ciprian Bilețchi, fiul preotului paroh, Dorin Bilețchi. Am fost martorii continuității în preoția familiei Bilețchi. Deschizătorul de drum, vrednicul de pomenire Gheorghe Bilețchi, descendent din Bucovina și trimis în misiune la românii din Transcarpatia, Maramureșul istoric, este urmat de fiul Ștefan, nepotul Dorin și acum de strănepotul Ciprian. Continuitatea harică, neîntreruptă, în succesiunea apostolică a descendenților familiei Bilețchi este un exemplu de păstrare a credinții, limbii și a culturii strămoșești. Biserica care astăzi a prăznuit o sărbătoare deosebită pe lângă hramul parohiei noastre, în care a avut loc hirotonia unui tânăr din localitatea noastră, mai precis a fiului meu, a tânărului Ciprian Bilețchi, care a fost hirotonit astăzi de către al preasfințitul metropolit Marcu al Hustului Vinogradovului și conslujind împreună cu preasfințitul episcop Iustin al Maramureșului Stătmarului pe seama Bisericii Ortodoxe din Slatina și Bisericii Ortodoxe din Apșa de Jos ca preot paroc 2. Astăzi am avut ocazia să ne ridicăm până la nouălea cer pentru că asemenea slujbă comunitatea noastră ne-a văzut foarte de mult. Și mai precis, în anul 1993, când eu am fost hirotonit tot în această biserică, numai că pe acele timpuri n-am avut ocazia să avem un ierarh român, ceea ce este foarte important pentru comunitatea noastră de aici românească, care ne consolidează și ne ajută ca să ne păstrăm identitatea noastră. De aceea ne bucurăm foarte mult de prezența oaspeților din România, înalților erari care vin în fiecare an când invităm și ne ridică duhovnicește și ne țin această putere a națiunii noastre care noi ne știm că suntem români și dorim să rămânem acei români în continuare. Emoțiile prin care a trecut noul părinte hirotonit Ciprian Bilețchi au fost deosebit de mari, căci el și-a asumat misiunea, chemarea de a sluji credincioșii. El își dă prea bine seama că asta nu e o profesie, meserie, îndeletnicire sau mijloc de trai și că mereu va trăi el însuși grija permanentă pentru mântuirea și îndumnezeirea oamenilor. Astăzi am avut o deosebită sărbătoare pentru noi, localnicii din Slatina. Cam fiecare an i-am sărbătorit pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril împreună cu toate puterile cerești care sunt protectorii acestui sfânt locaș, acestei biserici și a întreg satului nostru. Pe lângă această mare sărbătoare care este astăzi, așa a rândit Bunul Dumnezeu ca să fie în mijlocul nostru înalt preasfințitul și mitropolitul Marc al Hustului și Vinogradovului și preasfințitul părinte Iustin al Maramureșului și Sătmarului. A fost o liturghie cu adevărat dumnezeiască și o liturghie arhierească și aceasta au simțit-o toți credincioșii care s-au aflat în biserică. În mijlocul clerului, care a fost numeros astăzi, eu, fiind diacon, am primit hirotonia într-o preot. Hirotonia, ceea ce înseamnă punerea mâinilor de către arhiereu, de către episcop, cu invocarea Duhului Sfânt, diaconului sau citețului. Diaconul sau citețul este ridicat sau în treapta de diacon sau în treapta de preot. Știm foarte bine că în Biserica Ortodoxă există trei trepte. Prima este diaconia, preoția și episcopia. Aceasta nu este o invenție a oamenilor, nu este o întâmplare, este voia lui Dumnezeu, Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Și mai pe urmă Sfinții Apostoli așa au transmis harul prin punerea mâinilor, au hirotonit diaconi, preoți, prezbiteri și episcopi în anumite cetăți. Apostolul
Alături de Ciprian, pentru susținere în aceste momente frumoase, i-au fost prieteni și colegi. Ienuriașul Sfântului Lăcaș, care au fost martorii oculari la hirotonire, au adus cuvinte de mulțumire și urări de slujire rodnică noului preot paroh Ciprian Bilețchi. În primul rând, mă bucur enorm de mult faptul că am avut onoarea și ocazia să particip astăzi la hirotonia noului preot Ciprian. Chiar când am venit de acasă, în drum, mi-a trecut prin minte un gând. Nu știu, din fericire sau din păcate, așa a rânduit Dumnezeu să fiu singur la părinți și să nu am alți frați. Dar tot prin lucrarea și prin voia lui Dumnezeu am primit în dar un prieten care face mai mult ca și orice frate. Noul hirotonit, Părintele Ciprian, a fost pentru mine întotdeauna un mentor, un îndrumător și un povățuitor. Întotdeauna m-a încurajat când am avut nevoie. Chiar acum mărturisesc că în momentele în care am întâlnit unele obstacole în ceea ce privește urmarea studiilor mele de teologie, el a fost cel care m-a încurajat, cel care a zis, du-te și fă teologia, teologia este pentru tine, pentru că am vrut să aleg și o altă cale, din lipsă de încurajare, mai mult să zic. Dar el, să zic, mi-a văzut calitățile și m-a îndrumat ca să fac și eu seminarul teologic, fapt pentru care îi mulțumesc și voi fi recunoscător toată viața. Toate acestea fiind spuse, îi urez Părintelui Ciprian o slujire rodnică și mulți fericiți și binecuvântați ani. Am miliarde de emoții, de bucurie, că azi am avut fericită ocazie să asistăm tot satul la, nu numai la sărbătoarea Sfinților Arhanger Mihail și Gavril, dar și la sfințirea preotului Ciprian. Pot să spun că Ciprian al nostru chiar este al nostru, a crescut sub ochii noștri și îl cunosc de mic, din copilărie. A crescut un copil cu stimă, cu respect față de bătrân sau de tineri, dar mai ales că a ales calea pe care a moștenit-o din bunic, părinți și dânsul, mulțumită lui Dumnezeu care a arătat calea, o cale foarte grea, o cale, pot să spun, spinoasă, fiindcă nu e ușor să fii un preot, ca să atragi populația spre credință, spre fapte bune, spre a fi iubitor de aproapele său. Îi doresc din partea mea multă sănătate, să facă tot posibilul ca să noi să ne strângem împrejurul lui și să-l susținem. Cea mai rodnică și cea mai bogată misiune în ceea ce privește dragostea față de religie și față de credință și față de ceea ce are în viitor spre a duce mai departe ceea ce a moștenit din părinți. Pe cei ce nădăjduiesc pentru tine, mântuiește poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Plinirea bisericii tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc o dama casei tale. Tu pe aceștia îi preamărește cu dumnezeiasca puterea ta și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim într-un tine. Pace lumii tale dăruiește bisericilor tale, preoților și la tot poporul tău, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este pogorând de la tine, Părintele Luminilor. Și ție slavă și mulțumire și închinăciune ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Ciprian a fost colegul meu de clasă, începând din clasa 8-a, și îl cunosc chiar de, să zică, mulți ani, pentru că am fost uniți tot timpul. Ca să vi-l caracterizez cum îl vedeam eu la școală și cum era, a fost foarte energetic, a fost foarte activ, deși se stăruia în tot posibilul și chiar azi am prins așa o emoție că
s-a marturizat, s-a schimbat, este mult mai modest, este mult mai... este matur, chiar este matur și chiar a devenit persoana de pe care eu pot să iau exemplu. Și sunt foarte bucuros că a ajuns și și-a dus misiunea lui de a deveni preot până la sfârșit. Și mă bucur foarte mult pentru el și doresc cele mai bune lucruri din viață. Îi doresc casă de piatră, îi doresc multă dragoste, îi doresc multă bucurie, fie ca îngerii păzitorii să fie cu el și cu familia lui viitoare toată viața. Semn de prețuire și frățească dragoste, Engolpionul eparhial și... Preasfințitul Părinte Episcop Iustin i-a mânat înalt preasfințitului Părinte Metropolit Marc Engolpionul și crucea voivodală maramureșeană și i-a adresat acestuia invitația de a participa anul viitor la hramul Mănăstirii Bârsana. Conferim Ordinul Iustinian Arhiepiscopul pe care anul acesta... Tot cu acest prilej, Părintului Paroh Dorin Bileschi i-a fost oferit Ordinul Iustinian Arhiepiscopul. S-a împlinit de la nașterea înaltului Iustinian, am făcut acest ordin și să îl conferim Părintelui Dorin. E, nu-i foarte pompoasă, dar e foarte frumoasă și valoroasă. Vrednic este. Și de asemenea, așa.